Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul meu episod după acest canal. Astăzi o să vă explic tot ce trebuie să știți despre jocul Mortal Kombat Mobile. După ce terminați de făcut tutorialul, vă arată cum să jucați, o să vedea la single player, unde o să vă dea de distrus aceste turnuri. De cum puteți vedea, sunt foarte multe. În jocul ăsta te lupți și primul turn are doar 2 lupte. Dar, de cum puteți vedea, dacă ajungeți la un turn anume, o să aveți mai multe lupte. Caracterele, sau mai bine zis, luptătorii, sunt în felul următor: de bronz, argint, aur și diamant. Cei mai buni luptători sunt de diamant și cei cu adevărat buni sunt cei care au numele de MK11 și Assassin. La multiplayer trebuie să te joci la un mod de aici. Cel mai bine este să te joci la Fatal Battle, deoarece aici poți câștigi mai multe de astea cu roșu, nu știu cum să le spun, e doar o imagine, dar pare a fi o sabie, o să le zic săbii de acum încolo. Și pe lângă asta, la un anumit număr, o să-ți dea câteva cristale roșii. Eu am 425, de asta că am mai cheltuit din ele. Și cu aceste cristale poți cumperi un luptător nou sau echipament pe care să-l pui la un luptător al tău anume, ca să îi mărești atacul, viața sau viteza abilității speciale. Abilitatea specială, de cum puteți vedea, este aici în dreapta sus, unde de sub special sunt 3 abilități. Cea cu adevărat cea mai bună abilitate, cea de-a treia, și jos este echipamentul. De cum puteți vedea, eu i-am pus o sabie, o armură cât de cât bună și 2 inele. Aceste inele îți măresc viteza abilități speciale. Iar aici la suport ar trebui să maxez tot ca să aibă atacul mare, viață mare, să se încarce abilitatea mai rapid. Fără acestea, chiar dacă ai echipamentul bun, nu merge. Dar unul sporește atacul și unul îți mărește viteza la abilitate. De exemplu, acesta eu mărește la caracterul respectiv cu 17%, iar acesta 21%. Ce ar mai fi de zis? Ai cum să te plictisești de acest joc? Ai și un challenge de făcut, unde să faci rost de peste 30.000 gold și de peste 100 de gemuri și de un pachet silver care poate o să te ajute, nu știu, pe mine nu mă ajut pachetul, dar dacă o să-l completez, pentru că o să-mi dea un caracter nou. Pentru a face caracterul de nivelul 60, trebuie să-l mai câștigi de încă 10 ori și să fuzionezi, să unești cele 10 carduri. De cum puteți vedea, nu mă lasă că n-am câștigat deloc niciun card pe acest caracter. Am câștigat pe altele în schimb și acum vă demonstrez. Acesta de sub denumele său este Scorpion. Am câștigat 3 carduri, mai am de câștigat 7 și după aia pot să-l fac de nivel 60. Ce ar mai fi interesat de spus?
e că îți mărește viața și atacul când mai faci rost de o carte pe caracterul respectiv. Caracterele sunt de bronz, argint, aur și diamant. Acestea caractere sunt de toate tipurile. De exemplu, vedeți că l-am pe Master of Slowed Ermec. Și dacă ne ducem mai încolo, îl găsim doar pe Ermec. Fiecare caracter are câte un copie, să zic așa, a lui la orice ipostază, la orice caracter, la orice card. Și cam atât cu acest episod. Cu voi a fost Flacăra din Infern. Și dacă ți-a plăcut episodul, nu uita să îl apreciezi cu un like sau cu un dislike. Și apropo, nu uita să te abonezi dacă vrei. La revedere!